Gra, ce faci, mă, șose? Șosetuță? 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 Pisi? Hai la mami. Hai la mami. Hai jos. Hai la mami. Arată-o lângă el să vadă boa. Pisi? Pisi? Acum câte grade sunt? N-am net. Eu ce fac asta? Unde-ai băgat-o? Dacă l-arunci pe glasul... Pe l-am aruncat. Uite acolo. A, nu, e aici, mi se pare. Da, da, acolo unde ai aruncat-o pe asta e dâmbul ăla și e mai mare. Ce-mi vrei și tu? Pe Michi aruncă-l, mă, că Michi e murdat. Ăla a intrat să facă în găuri. Pisi? Și după ăla negru îi pândește. Uite, ăla face gaură în zăpadă. Uite. Se punea și cu meca. Sunt Dar pișe, ăla mă. tot pămpălăui, de pe merge. Șosetuță? Uite, astupă cu zăpadă. Uite, asta face, da, uite. Da, asta. Uite, mă, uite să găsesc. Și ăla îl urmărește pe șoseț. Nu l-arunca pe grafic, că asta îl găsește și când îl îmbracă. Nu mai să nu te spargă burta. Îl arunc ușor. Mă. Tare, nu l-arunca tare, Cosmin. Hai, hai. Așa. Ia uite-l. Poate, Cosmine. Dar ăla nu poate, mă. Bă, de uite-l că a făcut dâră. Uite, negru, handicapatul, ia uitați-vă la el. Ăla se duce el singur, mă. Păi dacă nu l-a aruncat nimeni... L-a aruncat, Alec. Nu se duce, mă. Are urme de la Bona, cred. Hai, gata.